Mult înainte de Biblie, mult înainte de îngeri, demoni și iad, înainte ca numele Lucifer să inspire frică, exista o poveste despre lumină, cunoaștere și rebeliune. O poveste scrisă nu pe pergament, ci pe tăblițe de lut, în cea mai veche civilizație cunoscută, Sumerul. Astăzi nu vorbim despre religie, vorbim despre originea unui mit, despre cum cel care aducea lumina a devenit în timp dușmanul absolut. Mulți sunt surprinși când află acest lucru. Lucifer nu apare ca personaj central în Biblie. Numele Lucifer este menționat o singură dată, în cartea lui Isaia. În contextul original, nu era vorba despre un demon, ci despre o metaforă politică. Steaua dimineții care cade din cer. Abia secole mai târziu, teologii creștini au reinterpretat pasajul și au transformat această imagine în povestea unui înger căzut. Așadar, întrebarea reală este: de unde vine această imagine a stelei căzătoare? Cu mii de ani înainte de Biblie, sumerienii priveau cerul cu atenție. Un corp ceresc le atrăgea atenția mai mult decât toate. Venus, aceeași stea care răsare dimineața și apune seara, steaua dimineții și steaua serii. În mitologia sumeriană, Venus era asociată cu zeița Inanna, cunoscută mai târziu ca Ishtar. Inanna era zeița luminii, a puterii, a transformării, dar și a coborârii în infern. Într-un mit celebru, Inanna coboară în lumea de jos, moare simbolic și apoi se întoarce. O cădere urmată de o revenire, exact arhetipul care, mai târziu, va fi asociat cu îngerul căzut. Dar adevărata paralelă cu Lucifer nu este Inanna, este Enki. Enki era zeul înțelepciunii, al apei, al creației și al cunoașterii. În miturile sumeriene, Enki este cel care ajută omenirea, cel care oferă oamenilor inteligență, abilități și libertate. În opoziție cu el se află Enlil, zeul autorității, al ordinii stricte și al controlului. Enlil dorește supunere. Enki oferă cunoaștere. De fiecare dată când oamenii sunt pe cale să fie distruși, Enki intervine. Sună cunoscut? Un zeu care ajută omul, care încalcă regulile divine, care devine o problemă pentru ordinea impusă. În miturile vechi, cunoașterea nu este rea, este periculoasă, pentru că eliberează. Odată cu apariția religiilor monoteiste, lucrurile se schimbă. Zeii multipli devin inacceptabili. Mituri vechi sunt rescrise. Zeii care ofereau cunoaștere sunt transformați în rebeli, înșelători sau demoni. Astfel, arhetipul lui Enki se transformă treptat în figura îngerului căzut. Cel care oferă cunoaștere devine cel care ispitește. Nu pentru că ar fi rău, ci pentru că pune întrebări. În timpul exilului babilonian, evreii intră în contact direct cu miturile Mesopotamiei. Povești despre creație, despre potop, despre zei rebeli. Aceste mituri nu dispar, sunt adaptate, filtrate, reinterpretate. Ce era zeu devine înger, ce era rival devine demon. Astfel se naște imaginea lui Lucifer, așa cum o cunoaștem astăzi, nu ca zeu, nu ca salvator, ci ca adversar. Așadar, cine este Lucifer?
un diavol literal sau un simbol al celor care refuză să se supună orbește? Un personaj malefic sau ecoul unui zeu antic care a oferit oamenilor prea multă libertate? Poate că Lucifer nu este despre rău. Poate este despre alegere. Iar istoria ne arată un lucru clar. Cei care aduc cunoaștere au fost întotdeauna periculoși pentru cei care conduc prin frică. Poate Lucifer nu a fost niciodată diavolul. Poate a fost doar lumina care ardea prea tare pentru un sistem construit pe obediență. Iar întrebarea rămâne, dacă Lucifer a fost demonizat pentru cunoaștere, ce alte adevăruri au fost îngropate odată cu el?